E jocul, the game, știi tu, astea, Batch City. Aha, go, XX, Heltrigo, care îl vor plătel, eu sunt playboy, deci mai tare ca el, ei, go, șare, go, cumpără sarmale, sune, totul sună, perfect. It's time to kick ass. Mulți mă trag în piept, dar eu o iau de la cap că ia-uzi, doar unul e WhatsApp, mă împinge-mă pe scări ca să vezi cum mă ridic. Spune-mi că nu mă placi ca să vezi ce zic. Lumea zice că sunt mare în spate, bă, ești măcar. Tu zici că sunt spătos, nu cu aia, eu sunt spătat. Așează-te pe mine ca să vezi cum cazi pe jos. Bag 15 unități în venă când sunt nervos. Cu toate pițipoancele cu aia sunt pește. Dacă vrei să-mi tai lanțurile la gât, îți trebuie flește. Când bag într-a cincea, motorul meu roșește. Cu aia clipește, băi, trezește, astea sunt vise, bă, și încep fac alții, vreau și eu. Ne îmbrăcăm în șanjon, că e cu mine fralo. Exact ce zic acum eu, faci și tu, frate. Vorbim țigănește, dar vrem să părem din state. În USA-s la modă cele mai grase femei, de preferat negresia și aia și la noi. De ce credeai că toate țigăncile au curul 5x5? Ca să te simți tu ca în state când încurs le lingi? Nu, domne, sunt negru, dar eu nu sunt țigan. M-a ținut mama în soare când eram pușcan. Bunica mea era negresă, la noi crește vrăja la pom. www.alexmateo și connector.com. Alex Castron, Alex Castron, maionez, yo, stop. Perfect, joc, românește, hai noroc, I'm back in the neighborhood, adică la costa bloc, ei, fac eu, adică, fădu-te noroc, pe românește, toate sună ca în fulă lor, aspoc, ei, sune, pe cine, da, yo!